Ministerul ucrainean al apărării a negat zvonurile despre presupusa demisie sau demiterea generalului ucrainean Valeri Zaluzhny pe 29 ianuarie. Se pare că Ministerul Apărării ucrainean a răspuns zvonurilor spunând: nu, acest lucru nu este adevărat, dar nu a oferit încă informații suplimentare despre situație. Sursele rusești profită de zvonurile despre demiterea sau demisia lui Zaluzhny pentru a promova mai multe operațiuni de informare despre afacerile interne ucrainene pe care le desfășoară de ceva timp. Propagandista rusă și redactora șefă a RT, Margarita Simonian, a subliniat că, indiferent dacă rapoartele despre înlăturarea lui Zaluzhny sunt sau nu adevărate, haosul este util Rusiei. Ce se mai bucură propagandiștii ruși de treaba asta? Nu putem încă să confirmăm sau să infirmăm informația demisiei lui Zaluzhny, dar se pare, în informarea de seară a președintelui Zelensky, nu s-a prezentat nimic în acest sens. Mai multe detalii pe marginea acestui subiect dezvoltăm în materialul acesta. Rusia s-ar putea să își refacă anumite aspecte ale umbrelei sale de apărare aeriană în zonele din spatele frontului, pe fondul atacurilor continue cu drone ucrainene în Rusia. Postul rus Comersant a raportat pe 29 ianuarie că Ministerul Rus al Dezvoltării Digitale a ordonat autorităților ruse din regiunile Leningrad, Novgorod și Pskov să blocheze conexiunea la internet 4G până pe 30 ianuarie, astfel încât oficialii ruși să poată ajusta apărarea antiaeriană și antidronă, iar regiunile, așa cum vă spuneam, Leningrad, Novgorod, Pskov, au anunțat anterior întreruperi ale serviciilor de internet 4G din 25 până în 30 ianuarie în legătură cu ajustările tehnice ale spectrului de frecvențe radio. Una dintre sursele lui Comersant a declarat că regiunea Voronej efectuează activități similare, eforturi care au fost planificate la nivel federal. Comersant a declarat că sistemele rusești de război electronic și furnizorii de internet mobil funcționează pe ambele frecvențe permise de Comisia de Stat Rusă pentru frecvențele radio, iar sursa lui Comersant a declarat că utilizarea nediscriminantă a războiului electronic poate interfera cu datele mobile. Ziua 706 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ucrainene, în dimineața zilei de 30 ianuarie 2024, pierderile totale în luptă ale Federației Ruse de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 383.180 de militari. În timpul ultimei zile, armata rusă a pierdut 960 de soldați, 10 tancuri, 29 de blindate, 31 de sisteme de artilerie, numărul total al pierderilor rusești de tehnică militară, ajungând la 6300 de tancuri, 11725 de vehicule blindate de luptă și 9144 de sisteme de artilerie. Potrivit Meduza, Zelensky s-a întâlnit cu Zaluzhny și l-a invitat să părăsească postul de comandant șef al forțelor armate ale Ucrainei. Mai multe publicații ucrainene susțin că a avut loc întâlnirea dintre președintele Volodymyr Zelensky și comandantul șef al forțelor armate ale Ucrainei, Valeri Zaluzhny, la care s-a discutat despre demisia acestuia. Potrivit surselor Zerkala, Nedeli, din biroul prezidențial și anturajul comandantului șef al forțelor armate ale Ucrainei, Zelensky și Zaluzhny s-au întâlnit luni 29 ianuarie. În timpul întâlnirii, Zelensky, potrivit interlocutorilor publicației, i-a sugerat lui Zaluzhny să părăsească postul de comandant șef al forțelor armate ale Ucrainei. Ca răspuns, Zaluzhny, potrivit acestora, a declarat că este dreptul comandantului suprem de a decide cu cine să lucreze. Așadar, încă nu știm dacă este sau nu este vorba despre o demisie sau o demitere. Vom vedea în continuare, vom urmări cu interes ce se întâmplă pe marginea acestui subiect. Armata ucraineană din sud extinde capul de pod de pe malul stâng al Niprului, au anunțat forțele armate ale Ucrainei,
Aceștia afirmă că acțiunile ofensive ale armatei rusești au eșuat și au fost nevoiți să revină pe pozițiile lor cu pierderi de militari. În ultimele 24 de ore, aviația forțelor de apărare ucraineană a lovit 20 de zone de concentrare a personalului, armelor și echipamentelor militare și 2 complexe de rachete antiaerene ale forțelor de ocupație rusești, probabil cu rachete Storm Shadow. Despre acest lucru informează statul major al forțelor armate în briefingul din dimineața aceasta de 30 ianuarie. Unitățile de trupe de rachete au lovit 2 sisteme de apărare antiaeriană, 4 sisteme de artilerie și o stație de război radioelectronică a militarilor Federației Ruse. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.